sunt doar 22 și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi să vă prezint cum să vă faceți propriul vostru deck pe Clash Royale. Practic ce trebuie să conțină un deck pentru a avea cel mai mare win rate posibil. Pentru început să vă arăt deck-ul meu, acesta este deck-ul meu. Cu Firecracker și Lumberjack Evo, un 4.0 de sigur. Dar numai că faceți presare și varianta de 3 elixir și ar mai reduce în acest 4.0, deoarece în media elixirului ia varianta de 6. Skeleton Baron într-o sinergie bună cu Lumberjack, cu mini PK mai mult ca în level 14, am decât două cărți cu level 14 și una de level 15, pare că de level 15. Și Witch-ul la fel, în fine, Witch-ul merge în deck-ul ăsta, mini PK mai puțin, dar problema câștig. Nu cum se vede aici am pierdut din alte motive, dar hai să lăsăm deoparte. Statisticile deck-ului, pe atac are Great, care Great aici e mai bun decât Good-ul. Defense, Godly, mereu pe toate deck-urile am avut Godly la Defense, aparent sunt bun la asta. Sinergie, niciodată n-am avut o bună, am mediocru, înainte pe un alte deck aveam efectiv RIP. Versality, Godly și Free to Play Score, nu prea știu ce e asta, mediocru. Posibil cât de ușor să maxez cărțile, nu știu care e faza cu el. 3 warnings, asta nu contează atât de mult. Nu să retragi de attacker. Nu contează atât de mult asta. Ideea e că deck-ul e bun, numai că nu prea am atât de mult level, fiind un deck care nu l-am făcut de mult, nu l-am de mult timp. După aia level 12, 12, 11, 14, 11, 14, 13. Nu-i rău, dar ia jucăm. Da, vedem, aproape totul level 13. La fel, totul level 13. Aici aveam level 11. Aici a fost mai ok. Se vede că da și 3 coroane. Asta la fel. Uite, nu era greu. Level 13 puțin al cerul. Că vedem că majoritatea au level 13. Eu am un level 15 și 2 level 14, dar cu Spirit Temple este 11. Și Poison ăsta da pe ce de damage. Și mai am și Skeleton Barrel care nu e atât de rău de 12. Vă dați seama că meciul este mai complicat. Apropo, cât timp filmam eu, mi-a apărut și un nou community event cu Baby Dragon. Primim Lucky Block, Banner, Lucky Block de 2 stele, un B cred că coroane, da, coroane, la 2 primim Banner, la 4 B Lucky Block de 2 stele, la 6 B Art Banner, la 9 B primim un emote. Voi să primim gratis dacă terminăm eventul ăsta. Evo pe Baby Dragon, că cred că din câte am înțeles va veni un Evo pe un dragon și mai probabil Baby Dragon va fi. Și da, asta e și acest community event. Sau o să vină la PES, posibil, da. Dar oricum, interesant. Ultima dată la community event a dat un Evo gratis, Evo Bomber. Evo Bomberul care efectiv are rege mai mare, bomba și trece prin toți. Deck-uri, există 3 tipuri de deck-uri. Cycle deck, unde efectiv pui unitățile jos până ajungi la unitatea pe care o vrei. Bridge deck, unde pui unitățile, unde faci defense foarte bine și continui un push cu unitățile rămase de defense plus încă 2 unități, cum e și deck-ul meu. Fac defense cu mini PK și Firecracker și poate un Witch și continui push-ul cu Skeleton Barrel sau cu Lumberjack sau cu amândoi. Sau fac defense-ul și cu Spirit Empress-ul. Sau mai e push deck, în fine, nu se numește așa push deck, așa l-am numit eu. Practic deck unde pui 1.000.000 de chestii în spate și ne pui că ne începi un push în spate și pui unități de level mare, le încălzici acolo până ajungi la pot pentru a avea mai mult pentru a avea un damage în același timp să fie greu de oprit. O să meci cu fiecare, așa că pentru început jucăm cu deck-ul meu, deoarece un bridge deck, după aia cycle deck și ultima dată push deck. Push deck nu ăsta e numele, dar am zis să fie un nume cât mai sugestiv. Uitați-mi cum bun. Hai să vedem, lăsăm pe el să facă primul pas. Să sperăm că o să-l facă. Ok. Păi ceva, cred că îi punem un mini PK pentru a continua să-l pușăm noi. Are level 14 pe turn, ceea ce asta va fi o problemă mare. O Grider, ok. O să punem un hit combo. Mă, și uite, acum putem să plecăm și cu Skeleton Barrel-ul. Dar Witch și l-am cam pus. Păcate.
De că sinergia dintre Skeleton Barrel și... A fost cam prost rău ăla. Sinergia dintre Skeleton Barrel și Lumberjack contează destul de mult în decul ăsta, deoarece dacă moare Lumberjack o să primească Skeleton Barrel-ul Rage și să dea mai mult de mici scheleții și mai rapid pe turn. Cam avem dezavantajul nostru de față. Nu Color Shine. Asta a fost champion gratis dat de Halloween. Poate dă un nivel gratis dat de Halloween. Ar fi mișto. Ideea ăsta că ar fi trebuit să atacăm mai întâi pe cel din spate. Numai că acum că a pus Mega Knight-ul. Trebuie să dăm contul la Mega Knight. Am dat contul de Mega Knight. Am berit-o aici. Da, cred că e meciul cam pierdut. Vedeți, uite, level. Bine, aici aveam Mega Knight, mini PK-ul de 14, dar și la avea 13, 14. Cam complicat. Trebuie să Valkyrie-ul ăla. Și punem așa cum Skeleton Barrel cu aici. Care? Uita la fel de 14. Parcă cred că să spunem că o să dea de mici pe turn. Și... a dat de mici pe King Tower. Da. Punem cu mini PK. Punem un Poison Predict. Da. De fapt, ăla Goblin Gang nu prea mai avea sens cu Poison Predictul. Oricum meciul e pierdut, dar încercam măcar o coloană să luăm. Am vrut să mai rămân un pic în viață la început, poate mergem măcar până să dea damage, că avem variante Evo. Da, pierdut. Bun, acum să continuăm cu Cycle deck-ul. O să jucăm un deck destul de interesant făcut de mine, Mega Knight Cycle de 2.3 cu Mirror. N-are niciun sens deck-ul ăsta. De obicei un Cycle bun e Hawk Cycle, dar hai să ne un pic și jucăm cu Mega Knight Cycle, ești nebun. Nu garantez, nu cred că o să câștig, dar hai măcar să încercăm. PM Elazic 23, Farming Quest. Deci practic ce trebuie să faci cu Cycle deck-ul e să faci dispensul bine și să pornești într-un... Faci dispensul bine și pentru a ajunge la unitatea pe care o vrei tu. Să faci dispensul cu unitățile mici pentru a ajunge la unitatea mare sau medie pe care o vrei tu. Cam asta e de făcut într-un Cycle deck. Ceea ce va fi greu. Mai să spunem Mega Knight-ul din spate. Are Knight. O să prinde Mega Knight-ul ăla pe toată harta. Da, o să dea din nici că nu cu hogul ăla când îl prinde. Ce aș putea să fac e să prind un puș ca lumea cu Mega Knight-ul, dar la ce unități are va fi cam greu. Hai că l-așteptăm pe el. Are și el Mega Knight, cred interesant. Așteptăm un pic. Da, nu a mers.
A pot să dau un hit, să spunem că nu. Are fără hit. Vai de cap. Nice golem. Vai. Ce deck joacă ăsta? Ogre Rider cu Mega Knight. Vai de cap. Ce mai nu skill deck posibil. Ce mai citesc, lasă mai cum să spun. Bă, dar gata, oprește-te odată. E deja enervant ce se întâmplă. Am sculat de rău. Dacă am avut contră. N-am avut ce să fac cu Mega Knight-ul ăla. Vai, cum sună numele ăsta? O să jucăm la Classic Challenge pentru a avea ambele evoluții și pe P.E.K.K.A și pe Giant Goblin și a fiecare în level. E un P.E.K.K.A, cred că o să fie un P.E.K.K.A Goblin Giant Goblin Machine, cred că unul dintre cele mai clasice de momentul de față, cele mai jucabile, cele mai jucate. Cel mai clasic ar fi Mega P.E.K.K.A sau decul X-Slader. Trebuie să dăm mai încet că s-o de prea tare și nu mă aud eu după aceea. Aici oare te dă cu deșele trofeele tare sau nu contează? Duc Clan Wars. Să punem Goblin Machine din spate. Interesant. Așteptăm ok, este perfect. Punem asta să tancheze. Dăm rage. Și ar trebui să se ducă ca lumea. Să ducă bombe, ești nebun. Sau cum mai n-am mai putut. Le spunem Mega Minionul din spate să dea mai întâi pe Maschetira. Bun. Mi-am luat de îmbici destul de mare. Sunt greu decurile astea deoarece trebuie să ai mare. Sunt grele decurile astea deoarece trebuie să ai mare răbdare. De exemplu eu. Am greșit-o aici. Ok, menținem avansată poziția, dar hai că poate dă pe un hit pe turn. Hai că dă, era eu să zice, dă pe turn. Dă să, pa, aici. Bă, cred că a prins rage-ul. Goblin Machine. Erou pentru ăștia doi. Și atacul ăsta a fost mai ok. Chiar a fost mai ok atacul pe care l-am făcut acum. Nu cred că o să ajungă să dăm niciun hit pe turn. Și acum e perfect că în Double Elixir avem noi avantaj. A făcut cycle de Indian Snowball. Goblin Machine. Hai, deci. Good job. Ce s-a apărat. Și noi ne-am apărat bine. Și cred că mai bine începem de la turn acum. Ok, de la turn de la bridge. În față.
Legea a fost ca să se descurce mai bine PK-ul. O să de evoluție. Ce mai... ADH de evoluție. Singura șansă e să punem cosă pe partea cealaltă. Da, dar e direct rapid asta. Un deck destul de rapid și nu prea avem cum să plecăm pe două părți. O să pierdem la damage mai probabil. Dar și unde care nu ne avantajează pe noi, adversar. Wow, am dat un hit incredibil. Incredibil, am dat un hit. Rage. Bun, deci... Oricum, pentru primul meci cu deck-ul ăsta, impresionant că am reușit să rezistăm până în overtime, până... În fine, overtime, tie break. Cine o să câștige, cine l-a putea câștiga pe bune acum. Cum să facem să vă faceți propriul vostru deck? Hai să stilgem tricul ăsta pe care nu o să mă joc în viața mea. Other deck și... În primul rând recomand ca ambele sloturi cu evoluție să aveți o carte pe ele evoluată. Și ce mult contează la deck-ul să ai level mare pe el. Să ai ceva mai level pe cărți. Acum, desigur, nu dați aici byte level și băgați tot ce prindeți aici, că nu o să iasă un deck deloc bun. Bă, vezi că la mine n-a ieșit un deck chiar atât de rău, dar na, se vede că am acces doar că cei care le joc în deck și asta ar putea fi un motiv pentru care n-a ieșit deck-ul rău. Dar ce trebuie să conține un deck? Deci, în primul rând, ai nevoie de win condition. Ce este win condition? Păi, win condition este carta care îți asigură aproape damage pe turn. Win condition sunt cărțile care se duc direct pe turn, cum ar fi Battle, Giant, Hog. Da, nu vreau 2v2. Nu, mersi. Goblin Giant e un bun win condition și așa mai departe. Deci aveți nevoie neapărat de win condition. În deck-ul nostru o să punem ca win condition Hog-ul, de asta să-l găsesc. Unde ai Hog-ul? Uite, am level 10 doar pe el. Bun, după ce ai luat win condition-ul, ai nevoie de o carte care stea contra la win condition. Contra de win condition sunt Mini P.K., Bats, Minion Horde, Zep, de ce nu, că e Zep, în fine, Wizard, Electro Wizard, că îi încetinește, sau turnurile, X-Bow, Tesla, etc. Noi ca contra de win condition o să punem Mini P.K. Și de ce nu poate și Tesla, o să punem două cărți. Că deoarece Mini P.K. putem să-l folosim și în atac. Bun, acum ne trebuie spell. Unele deck-uri nu se joacă spell, dar în majoritatea se recomandă spell. În unele chiar două spell-uri. Dacă jucați deck cu două spell-uri, vă trebuie un spell mic, cum ar fi Arrow, Zep, Goblin Curse, etc. Log. Și un spell mediu sau mare. Fireball, Poison, Rocket, etc. Noi o să luăm spell mic Arrow, deoarece avem și level mare pe el. Și hai să jucăm și un spell mediu sau mare. Nu jucăm Lightning, vreau să caut Fireball-ul. Uite la aici. Sau hai că mai bine jucăm Poison-ul. Lasă-l așa. Bun, acum ne trebuie ceva care să fie bună pe defense. Practic să atragi unități care să fie bună și pe unități mai mari, cum ar fi Mega Knight. Să fie ok, dar să fie ok și pe unități mici. Și acum îmi vine în minte o singură carte.
Îmi vine în minte Knight-ul, carte super bună. Una dintre cele mai bune cărți de defense în de față, doar să o găsesc. O să o găsesc anul viitor. Uite. Bun. Și o carte de față nu mai trebuie și o carte de aer. Trebuie să avem contră pentru trupele aeriene, practic, ceea ce am putea să băgăm Firecracker, Witch și așa mai departe. De asta de contra aeriană o să băgăm Bats, cred. Deci putem și Firecracker, numai că o să avem nevoie de, uite, în stilul ăsta o să scoatem spelul mai mare și o să băgăm, deoarece băgăm două cărți pentru defense. Vezi, ideea e că noi atacăm cu Hog Rider-ul. Atacăm cu Hog Rider-ul, în schimb ne apărăm. În fine, poate nu trebuie chiar și două cărți de defense. Numai că bețurile le-am dat jos, dar cred că totuși le luăm, deoarece poți da contra la P.K., la Mega Knight, la cărți cu unități mari care nu dă puternici, viață mare care nu dă în aer. Și așa pentru ultimul ne trebuie o carte de aer. O carte zburătoare de viață mai mare. Și ăștia spre întreg nu sunt ok, dar aș vrea ceva cu mai multă viață, că nu prea avem chestii cu multă viață. Cât avem? Avem 3.3. Ne-am permite un. Ne permitem clar Spirit de presumare care are și varianta de 3. Bă, și așa arată deck-ul. Nu arată destul rău, nu arată destul de rău. Dacă aveți elixir mai la deck-ul, cel mai probabil va trebui să scoateți o carte care unde aveți mai mult pe o anumită categorie sau o carte că nu vă face atât de mult și băgați gen cărți foarte mici, cum ar fi Bomber, Goblinii, Skeleton, o carte bună pentru Cycle. Chiar dacă nu jucați decât de Cycle, e bun pentru Cycle pentru a avea elixirul mai mic. Ai Spirit la fel, în fine ai Spirit, Reclo Spirit. Și mai e și ai Spirit, numai că uite la aici. Și cam așa arăta deck-ul pe care l-am făcut noi. Bă, arată destul de bine, un 3.6. Nu e chiar un Hog Cycle, deoarece pentru Cycle ai nevoie de un sub 3.5 elixir și 3.5 elixir e destul de mult. Dar dacă vrei în momentul de față metau pe creștere un deck de maxim 4 elixir, dacă vrei să fie bun. Maxim 4.2. Cam asta se cere. Deck-ul nostru. E o problemă că avem multe cărți de level 11, dar hai, ne descurcăm. Ar fi trebuit să dau un boost pe Knight, dar hai că lăsăm așa. Așa că nu mai ne irosim boost potion pentru cărți care nu ne trebuie în momentul de față. Bold Snail, dar are numele la băiatul ăsta, care începe cu un mega minion din spate. Sprint Empress o să facă fața la ambii, și la Bomber și la mega minion, în care va da primul întrebarea. Night placement. Și perfect. Ne-a luat de aici la Bomber. Era perfect faptul că n-a dat în Spirit Tempest, dar oricum a dat acel lining. Punem cu un Hog Rider cu Firecracker. Ne-a venit destul de târziu Firecracker, ne-ar fi ajutat destul de mult în această situație. Bețul ar trebui să luăm. N-ar trebui. Da. Mă gândeam că ar fi omorât numai care decât level 11. Dacă avea, cred că și la level 12 putea să-l omoare. Și uite, de asta e important foarte mult levelul. Avem avantaj de, de fapt, egalitate. Ok, deci în această situație o să așteptăm să vină pentru a lua mai întâi unitatea din spate. Pe lângă că avem și counter-ul, cum ziceam, de win condition, Tesla-ul. Perfect. Bă, dar mi-a exasperat cu alele. Exemplu. Cu lightning-ul lui m-a exasperat rău.
spună ceva pentru un hit, că poate apucă să dea un hit. Un hit? Hai cu două. Iarăși același căcat din spate, ăsta e și la cu încărcat. Da, ăsta o să dea damage pe turn. Sau nu? Bare. Așa, mini pe că lasă. Chiar trebuia să-l lași. Ca să putem să punem un push. Bă, dar du-te ca să poți să-i tai turnul, degeaba îl bați pe ăla. Vai. E bine, eu l-am pus în așa fel încât să se ducă pe ăla, dar nu vreau. Rămâne cu Giant. M-am bătut efectiv un lining. Dacă n-ai avea lining, puteam să fac defense-ul și nu mai dădea pic de damage. Final, hai să mai dăm un 2-3 meciuri cu deck-ul meu. Să vedem dacă reușim să câștigăm, că prea am pierdut non-stop în meciul ăsta. În episodul ăsta n-am câștigat nimic, că ești nebun. Royal Giant. Ok. Acum nu avem tower în deck-ul ăsta. Avem desigur mini P.E.K.K.A. Și Witch, care ar trebui să facă treabă. Witch. Bun. Păi cred că era... O să se ocupe de aia. Directul Dragon cu Giant Skeleton. Bun, și o să putem să plecăm cu Skeleton Barrel la mișto. Pierd un pic de damage. A tankat acolo Firecracker-a. A dat perfect la bumerangul. Topor. Toporul bumerang. Trebuie să ascultăm varianta de aer. Bun, decât un hit pe Spirit Temple și dacă lasă o să dea damage ca lumea. Era destul de bine că o să lase. Mi se pare o carte super underrated Spirit Temple în momentul de față, mai ales după ce și-a luat buff-ul. Că și-a luat un buff pe damage pe ambele forme și parcă și viață de heal. Nu mai știu acum exact, ca la început de lună a fost balance change-ul. E nou cogatul ale executioner. Și fac încă aceeași chestie. Efectiv aceeași chestie. Bun. Același lucru s-a întâmplat. Urmează Evo. O să urmeze Evo Firecracker. Că trebuie să dea și pe turn. Teorie să dea de nicio la bun de Evo. Care are. Ia, a zdrobit un efectiv, a omorât aproape de unul singur Giantul. Nu activează King Tower, e bine. Și încă un damage pe turn. Încă câteva hituri importante. Mini P.E.K.K.A. acolo. Cineva și-a dat clon pe ăla. Aoleu. Nu înțeleg ce face asta. Noi ieșim dezavantaj de elixir și putem să facem ceva de genul pe partea cealaltă. Că nu se așteaptă. Nu mergea la putul ăla, că oricum o să se conecteze clona lui Plambăcii pe turn. Să zic. Bună Firecracker aici. Bun, n-avem cum să pierdem meciul ăsta, vă dați seama. Dacă și pe ăsta îl pierdem în momentul în care am ajuns, e clar. Nu, pe ăsta n-am dat 25 de lei, l-am prins la Emote Shop cu 250 de gemuri. Dar cred că l-am prins înainte să apară pe shop. Mamă, ultra de champion. O iar de champion. L-am prins aici și l-am cumpărat.
Ceva mișto emote. Nu. Aici nu avem ce rare să avem, că nu avem rare în deck. Avem mini pack-ul dacă ai deja de level 14. Și hai să continuăm, mai băgăm vreo 2 meciuri și cam asta ar fi. Yuji Biji. Am pus cam agresiv, sincer. Ok. O să dea dash-ul în scheleți, da. Bă, dar nimic cu alea Lightning. Cui pe Mega Minion care nu va trebui să lăsăm, deoarece dă damage ca lumea pe turn. Bine că nu lăsați și o să plecăm cu mini P.E.K.K.A. Să vedem ce o să facă. Când ar mai avea atât de multe elixir, mi-a picat Firecracker, dar o să apuce să dea hit pe turn. Ce al 2. Chiar al 3. Perfect. Și un Skeleton Barrel. Nu contează că o să mă la ci cu că o să dea Reach pentru Skeleton Barrel. Slabul a jucat de la Zepu, trebuia să fuseze Zepu pentru scheleți, nu pentru Skeleton Barrel. Witch o să apuce să spune scheleții pentru Prince. Mai mult ca sigur, da. Și stă mega bine în deck, în match. N-am primit un pic de damage. Are damage pe King Tower, dar nu contează. Dar nu știu ce am băgat acolo, am făcut o mare greșeală. O să lopească Lightning-ul ăsta, la asta tot. Da, am greșit că l-am băgat acolo, dar să spun că nu o să ne coste atât de mult. Iarăși dă Zepu pe Skeleton Barrel. Da, acum l-a păsat. S-a învățat minte. Bă, da, în ultima timp mă dă numai cu lightning-uri. Care implică majoritatea călților. Și nu spui că am jucat eu multe meciuri și o să-mi dea și îmi dă contre, pur și simplu. Din primul meci îmi dă full rally, îmi dă lightning. El pentru a în spate. Nu o să ne ia chintoul cu ăla. Firecracker-ul. Atacăm pe tot Firecracker-ul. Să vedem ce mai are să pună unul de față. Zep iarăși destul de prost, că nu o să mai văd ce să pună la Skeleton Barrel și meci câștigat. Apare mai... Raier neapărat să tragă de cât se poate de mult de timp. Trebuia să mă aștept. Dar de ce va trage? Mă doare nunțul odată. Ai vrut neapărat să fac asta. Pot să fac și de-astea, nu te speria. Yuji Biji. Nu se pronunță așa, dar... Hai. Nici nu am să fac două lucky block-uri. Hai cum 5 stele așa pe episod. Doar la așa, la mișto. Mișto. Da. Și hai cu ultimul meci. Arcane Lion. Bun, regele meu. Born Twin. Ce clanuri.
Toate scheletele la acolo aici. Numai pe ăla nu s-a dus și zici. Dar pe toți mai puțin pe ăla, trebuie să vină barbarul mi se pare ca să dea. Pe Eca. Nu putea să măcar statul nedău pentru aici. Nu știu ce-l dă așa. Nu contează asta. Trebuia să pun mai în spate. Nu s-a făcut pe cau să dea de mici. Ceea ce e perfect. Avem damage-ul și pe partea dreaptă asigurat. Și acum așteptăm un pic. Un pic. Un damage destul de bun. Pune pe fisul. Nu, da. Perfect. Da. Mamă, are și palon. Am pus și prost pe ăla. Și am cam luat ambele turnuri. Ei. Nu o să-mi dea de mici destul. 6 HP. Fac. Gata. Nici dacă vine cu balon și nu-i dau nimic, o să aibă ce să facă. Doar să rezistăm acum. Ceea ce n-ar trebui să fie atât de greu, că mai sunt doar 15 secunde. Nu. Bun. Bă, vezi că eram aproape. Bomba nu dădea destul de damage, dar eram aproape să pierd damage-ul ăsta. Ne-am riscat destul de mult cu acele 3 spăruri pe turn, dar hai că e și bine. Cam asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Eduard, voi ați fost voi și ne vedem de la un nou episod. Toate cele bune. Pa, pa!